trebuie să vă și m-am la închisoare. Adică m-a făcut să ridic mâinile sus și normal că trebuie să ridic. Ok, haideți că mai avem câteva secunde. Vedeți imediat. Cum îl cheamă? Cine a dat, mă? Ia uite-l, mă, pe prost. Blochează pe mine mașina asta. Cine vrea să caute mituri? Bă, prostule! Ok, cred că vedeți, da, vedeți bine. Mai am încă prin setare, ca să vedem ce setare am acum, opțiuni, litere brightness. Scrie Grove, cine vrea mituri. Merem să omorâm pe ăial. Mituri. Cum să vânăm mituri? What? Ok. Ok. Ce sunt alea? Nu merge. Haideți.
Nu mai ieșiți. Ba da. Cum să meargă Goto 4 să vină înapoi? Dante vino că nu te omor. Dante vino că nu te omor. Să-și văcăm dâsă. Goto, văd că ar îți dau un vehicul. Bă, de ce dai? Nu mai dau, nu. Nici tu nu omoari, că dau kick. Dacă încetezi, Dante, nu da și tu. Pace, Dante. Stai că stau un pic cu nepoții mei. Ok, pun o pauză și revin ca să poți să ceva. Ok, am revenit, nu fac nimic. Ești youtuber, bel. Da. Dar nu am aplicații de filmat. Da, dar n-am aplicații de filmat. Am 5 abonați. Și am 5 abonați. Goto 4. Băi, serios. Da, infinit aici. Cum îl cheamă? Ce numare are 2? Goto 2. Bă, de ce te lauzi, mă? Bă, de ce te lauzi? Uite. Frate, se laudă, mă, el. Mamă, kill, Goto kill. Ok. Andrei. Da, nu. Da. Nu ești Andy Cărnor. Alo. Bine, ești? În cât timp ești sub pod? Nu mai faceți de unde. Nu e atât de rău. Bine, hai să nu mai faceți de mă. Da, nu
Ești Andy Cărnăciorul. Nu sunt chiar atât de rău. Ok. Nu ești deloc atentă la ceea ce faci. Măi, micuțo. Tu filmai acum? Zi, Eric Barabaș, filmai? Da, Filmai pe Samp? da. Joci foarte prost. Vrei să joc eu un pic, să vadă lumea ce e cum trebuie? Nu, că acum Oricum o să ștergi filmarea asta. Oricum acum închei episodul. Cam asta a fost clipul de azi, eu am fost Eric și bye bye!